Tocmai mi-a ajuns un colet din China. Hai să vă arăt ce am primit. Transportul a durat cam 4 zile și vreo 5 cm. Avem o pereche de Rick Owens, mărimea 39, cred. Are toate tagurile. Scrie Rick Owens, nu Rick Owens. Yes! Are până și tagul dinăuntru. Și așa arată și a doua pereche. La fel, toate tagurile, tot scrisul. Tot ce vedeți în halul ăsta o să-l găsiți la mine pe site. Link în bio. Perechea asta a fost vreo $60. Bun, hai să vedem ce e asta. Avem pantaloni ăștia de training de la un IG brand. Cam așa arată, double waisted. Pantalonii ăștia au fost $6, la fel îl găsiți la mine în spreadsheet. Hai să trecem la următorul item. Avem o husă From Hearts. Nu prea știu ce pot să vă zic de ea. A fost $1,50. Cam așa arată pe telefon. Avem perechea asta de Balenciaga double waisted sau cut-up jeans. Hai să vă rog cum arată. Double waisted sau cut-up jeans, cum vreți voi să le ziceți. Cam așa arată. Are branding-ul și pe buttons și pe tag și vine și cu tagurile astea. Perechea a fost $60, link la mine în spreadsheet. Și aici avem un zip-up Supreme. Cam așa arată, e Real 3, are un mic tag aici de Supreme, tagurile astea cu care vine, Real 3 Hardwoods și tagul aici de la Supreme. Asta a fost $30, toate link-urile le găsiți în bio, dacă vă faceți cont cu primul link din bio, primiți $150 în cupoane. Vă pup!